Aici, aici. Acolo, la casele alea. 1, 2, 3, 4. Nu, ba nu, ba nu. Ba nu, aici, aici. Aici, la roșu. Matei? Timul ăsta. Știi că o să le dăm și tot la toți, fiindcă doar 2 oameni au venit. 2 sau 3. Sniper? SMG? Am eu sniper. Dar nu, poate mori. Eu zic că nu. Ce? Mersi? Ce? Care? Putui? Iată aici. Vezi că avem player. Și m-am speriat. Mi-a apărut urâtul ăsta în față, nu mai pot. M-am speriat. Cum am murit, mă? Vezi că n-ai de râs și de plâns. Ia-l tu, n-am o problemă. Ia-l tu. Acolo să rămâi, urâtule. Vine pa! El vine pa! Lasă-l, mă, că pe de-l doare în cur. Ăla de nigă. Bă, tu știi, am realizat cu asta, ia. Deci dacă pui unde ăsta și te duci cu sprint, stai, dacă te duci cu sprint, uite așa te duci, ia uite. Ia uite, hop. Așa am reușit să zbor. Viață? Ce viață? Ce nu căcat? Ai, adevărat. Medkit la mine. Victor. Nimic. Ia, Matei. Haideți!
Bă, vine vreunul cu mine sau moare? Mort? Bravo. Întreabă. Nu? Cu cine se bate, mă, Lăzărescu? Se bate cu aerul. Că mă bag cu lumea. Victor, vrei să vezi o schemă? Mă pun ăsta jos, da? Și du-te așa. Nu. Sprint. Trebuie. Dar nu partea aia, că noi nu trebuie să mergem acolo. Trebuie să mergem în partea asta. Uite așa. Ia uite ce zbori. Dacă dai și crouch... Nu-mi place Nu-mi place Uite. Eu am țintă. Maticacios, trecem ca un maticacios. Eu am nevoie de saltele. Bine cu ele. Ești aici, la cât? Ești aici, la 200 metri. Ia, du-te în inventar și gen ia-le de acolo. Are lag, Matei. Mare. Player. Mort. Încă unul. Doste. Bravo, Mar. Da, dă-mi eu. Nu așa, gen arunco din inventar. Doar una? A, două, vezi că e bine. Ia medkit. Țin pe tot. Închide ușa, mâncați așa. Da. Stai, mă, pe unde trebuie să o luăm, mă, că nu mai știu. Da, aici. Gata. Gata, ne-am mirosit cu două. Haideți, mă, veniți la zonă, că muriți de la zonă. Matil doare în cur. Da, na. Nou scop la găină. Ui, de prost. Ce sunt? Adică nu sunt, dar n-am pus. Pe asta zic, eu la un oraș numai așa, degeaba. Nu aici. Asta, mă, ține-te pe robo copil. Bravo, Victor, aia vreau să fac după, dar bravo. Vezi că avem, vezi că e bounty-ul meu, adică al meu, al nostru, e aici, e în zona asta.
Bine. La mine player. Îi dau 200. Vreau să dau kill. Bro, l-a bătut ăsta al nostru. M-a angajat un copil de ăsta, un roboțel de ăla, și a omorât playerul, robotul. Bro, ce atât îl slabi copilul. Ai glanțe. De sniper. Mersi. Trenul, hai pe tren. Veniți. Lasă-l pe Matei, că gara e undeva. Mă calce trenul. Bravo. Deschide și se construie asta, deschide și hai că mai încolo de fapt de 2 ori. Da, n-am treabă. Nu mai glas. Bă! Să vină și ăsta al nostru, ia uite-l ce trebuie. Matei, nu stai acolo, că poate te vreo snipe în gură. Jos, dăreți-vă, nu, să mergem aici, în partea asta, jos, Matei, dă-te jos! Are la spune. Merg pe aeriu, că mă dai undeva. 100, 200, aproape 200. Bă, dar nu-i mai nimeresc. Bravo. În sfârșit cineva, Victor. Măcar are vreunul gloanțe de sniper. Mă jur că nimeni de aici n-are gloanțe de sniper. Bă, nimeni de aici n-are gloanțe de... Acolo. Dă-mi de. Așa, dă-mi de pe toate. Am nevoie de ele. Cine să moară? Bă, nu mă, stai lângă noi, la Blăzărescu. Ort? Bă, nu mai da cu de-astea, că te bat! Omoară tu, Victor, că ești mai bun. Mol.
Hai des pe insulă. Hai pe insulă, Victor. Ce bounty-ul asta zic că e... Ce-i bounty-ul? Ce trage mă pe după mine? Mort? Mort? Aproape? Da, stai tu acolo, Victor. Cine a murit? Matei. Mai mă să te ajut. Matei, primit. Cu cine te bați? Păi normal că lag. Hai, acum stai, vină și tu sus, așteaptă, hai. A, mai încă unul, stai, că mai sunt perii. Hai, deschis că ăla așteaptă-mă și pe mine, nu fura să ăla acolo. Ăsta, SMG-ul ăsta e ok. Mamă, ce m-a speriat când au venit Matei. Am auzit. Am crezut, a, e player. Și vreau, mai aveam 5 trăgeam în Matei. Bă, dăm win, 100%, am 13 kill-uri. Am omorât mai mult de jumătate al lobby-ului. Ce era shotgun-ul ăla, zice? Vreau pump-ul. Uite, îți dau ăsta. Ridic. Da? Ia ne-o acum. Ok. Matei n-a făcut nimic tot meciul, eu am făcut aproape toți. Nu are ce să facă cu meciul tot. Da, știi că noi putem să lăsăm pe Matei în pace, că botul poate să-i dea revive. Știi, nu? Da, du-te lângă băiatul ăla îmbrăcat în costum de urs. Hai în rift, ca să ajungi mai rapid în zonă. Eu mă jucam cu mă jucam cu un FPS înainte. Așa că fii mulțumit, Matei. Eu mă duc la player. Eu am venit la player, special să-i bat. Nu, nu mai mă bat. Player o să moară. Bă, am un player și o să moară. Bro, voi nu stați în zonă, o să muriți. Atunci, da, de ok. Altfel, eu n-am primit damage aproape tot meciul. Vreau să dau un snipe de 200. Bă, Matei, dar du-te în mama mea. Bă, care ești în zonă? Uite, o să-i dă revive, uite, îi dă revive. Vine automat. Știu că ai lag, mă, ne-ai zis să 4 ori. Vezi, mă, că... Bă, Victor, hai să lăsăm în pace, că vine singur. N-ai văzut că a băgat sprint spre... Matei. Air. 200. Full clip. Box. 200. Ne trage mă după mine. 100? Am câștigat. Mai băgăm încă unul?
Ready up, ready up.